Căi. Te aduc. O țațaneta o văd în băț, dar e destul de puternică. Dacă nu cădea după scară... Da, era bine. Iarna o iei la tine? Nu, la ea aici. Are ce-i trebuie? Antipau ăla la porumb? Nu, că e verde. Și... vă duceți pe undeva astăzi? Nu știu, nu cred. Acasă. La vie în curte. Că ne termină purcăra și cu via începe întâi. Și copii? Nu. Nu. Am divorțat, îmi vede Da. treabă. Tu ce faci? Nu mai... Via, ce faci cu casele de aici? Le vând până la urmă. Așa la rând, pe urmă o ridic cu lopata, că nu pot. Cam din partea aia, de lopata, la dreapta. Așa. Știu eu de unde mă lași în pace. Am 50 de ani. 8. Pune-le tu una jumătate, că e nouă. Alăturea, așa în față, e școala în care am făcut clasele 1-8. Cred că e a doua oară în viața mea când intru aici. Că părinții n-au fost împreună și dacă n-au fost împreună, e legată cu ață. În patul ăsta au dormit. Uite, niște ismenii putrede. Asta e o lampă de la taică. Nu. Asta trebuia să numesc moștenirea de la taică. Ce vezi? Numai sticle. Abou până crăpat. Taică nu m-a căutat niciodată și dacă el nu m-a căutat niciodată, eu cum aveam să-l caut? Și ăsta este un motiv în plus de eu la copiii cu probleme în familie, având eu probleme în familie, am fost foarte atent. Grosul problemelor sociale din România derivă dintr-un singur loc, de la școala de calitate tot mai îndoielnică de la an la an. Ca să nu vin să dau ce exemple vis-a-vis de ce fel de școală au făcut cei care sunt pe la butoanele țării și ce
cum poți motiva, pune mâna și învață, când vede cine ia decizia. Și vrem calitate. Imposibil. Ne mirăm ce este în învățământ. Păi eu nu regret că am ieșit din Sistemul Național de Educație de când aveam 44 de ani, de acum 10 ani. Deci eu când am văzut ce este, am zis, fraților, cu un prost în minus, faceți ce vreți, fac ce pot dacă vreau, dar eu nu mai stau pentru că am văzut ce este. Auzi, prinde de masa aia, adu-o încoace. Ia canapeaua de acolo, ăsta în altul. Dă-o mai în spate. Așa. Dă-o și pe aia alta mai în spate. Așa. Dă-o mai așa. Să mă șoi, iar ai venit cu placa. Da. Deci rog așa fain pe stradă cu asta. Porcăria aia? Da. Nu ți-e frică că poți să alune și să urci o mașină pe tine? Să... Nu mi-e frică. Băi, știi ce? Vă cunoașteți? Ia școală. Care vine? Cine? Ruscu, Ignatur. O elevă nouă. Salut. Cu care te cunoști? Deci un pic mai încolo, Radu. Scoate-te rog de foaie dublă. Și dăm și un cai pe detalii de clasă să ducem să făcut acolo. Dar ce nu te descurci? Da, geometrie. Ce, vectori? Da. Păi n-am știut nici eu am făcut la clasa 11, voi acum faceți la clasa 9. Da, da, am lipsit când s-o predat o parte și nu am mai prins. Uite, dă manualul ăla. Ăla pe care lucrezi tu. Draga tati, ăsta este un manual pe editură didactică și pedagogică. Când eu eram ca tine, am făcut în clasa 11 vectori. Acum se face la clasa 9. Directorul general de matematică din Ministerul Învățământului nu-l cunosc. Dumitru Săvulescu. Are la cărți semnate, nu-s pachete de hârtie igienice în România, firme de hârtie igienică. Câte cărți are semnate? În direct l-aș întreba un singur lucru. Alegeți, nene, de la a 5-a la a 12-a o clasă care vrei și o disciplină de matematică care vrei. Și spune-mi în ce succesiune predai lecțiile. Atât l-aș întreba. Și dacă se încurcă, atunci nu mă miră ce știți. Și cum sunt făcute manualele? Nu, lucrez. Bă, să fiu al dracului, așa ceva nici că am văzut. 2 ori 10 e 100. De unde dracu ai scos, mă? Dar cât e, mă, 2 ori 10? Hai, mă, cât ai zis aici? Păi, mă, tai repede. Aici. Vai de tine și de capul nostru, Hristoase Iisuse, Doamne, radical din 2, ține-mă, Doamne, pe mine. Ce dracu cere exercițiul ăsta, mă? Nu cumva zice raționalizație de cartea aia de imbecilizat copii, dă-mi face să văd. Editura, ce editură e aia, mă? Sfârșit. Clubul matematician, cine a scris-o? Unul din club.
O, domnul director general de la Ministerul Învățământului, Samunescu, e director general de Călănescu Măza. Că e așezat sub același radical, dar fără să raționalizeze. Bun. Ai foarte bine. Este o culegere de un înalt nivel științific. Păi asta e, știi cum, asta dacă o pui pe stupul de albine într-un an de zile, e mâncată. În ce an sunteți născută? 68. Oh, 4 ani mai mică ca mine, bun. Deci am prins noi și cei acum te cucești. Școală ce am făcut noi, manuale, cel puțin la matematică, eu lucrez după alea după care am învățat noi. Cel puțin din punctul meu de vedere, matematica tot aia este, nu e alta. Eu am prins școala de modă veche și nu mă dezlipesc de ea, încă. Da. Da, din încoace aici e bine, acolo nu e bine. Da, gata, uite, aici. Vezi? Ai schimbat semnul, da? Nu. Da, uite, același gen de exercițiu, de aici. Nu. Nu pot să nu știi, dar știi ce lipsește? Antrenament. Cine trebuie să fie? Olinca. Olinca? Da. Păi, pe ăsta îl întreb ce mi-a adus de mâncare. Păi, azi venit de acasă, nu ți-a adus nici cal de mâncare. O venit, cal mi-a adus. Ce mi-a adus? Petite, mama. Dă-ți văd. Are carne trebuie, carne să mânca. Carne, dă carne încoace. De aici să mănânc, mi-e foame. Nu, dacă nu pune acolo pe masă, nici nu. E cald. Nu-i cald, îmi ție rușine. Pun-ți între picioare și încălzește-o. Eu am fost venit să-mi aduc mâncare caldă. Păi n-au. N-ai avut. Îți mănânc urechile. Când dracu să am timp să încălzești și să fac? Ziceți voi când? Ce? Carne? Niște rulade cu carne și tot. Nu e rulat, dar să mănâncă rece, bă, așa spune. Lăsați-mă să mănânc. Urat, ești profesor, mă lăsați să mănânc că văd stele de foame. De la 2 n-am mâncat, e boc. Voi ați fost pe acasă și ați mâncat, eu am mâncat pe dracu. Credeți-mă că sunt leșinat. Mi-e foame. Dacă vreți ce rămâne, vă dau și vouă. Dar prima dată mănânc eu. Eu n-am mâncat astăzi, mă. Hai, corectează în locul meu, că văd stele verzi de foame. Vă e la bunul foame, vă dau și vouă. Îi mâncare de căpătat. Uite, ăsta la altul. No, mănâncă și profesor. Atunci, pe cine de profesor de aici? Zile? Pe Man. Man, țâra, colectează. Hai, da, jumătate mine, jumătate țic. Nu, Nu știu să fac. stai țic. Din ăsta jumătate. N-am să stai și tu unul, cât ai și unul. Amadeu, ce faci? Ești la bară? Și îngheța coda. Plus constant. Ai greșeală mare dacă Îți scade. Poate să nu scadă, deloc. Și acum fiecare cât îl tună. Deci asta trebuie să fie polinom orsin plus polinom. Deci să n-apară de 2 ori. Aceeași funcție. Fiecare funcție trigonometrică în față cu un polinom scris canonic. Băi, asta la pătrat, măi. De unde minus? Că aici... Când am trecut de acolo. Pe minus 14. 7 la pătrat e 14 la clasa mie. 7 la pătrat 14 și nu iese exercițiu. Ai tu că colega ta din stânga, care e clasa 5, știi cât e tu, domnșoară, 7 la pătrat? 49. Și eu l-am scris 14. A făcut ca tine. Luați-vă din mână, că ea e la putere. Acum le învață prima oară. Tu ești cal bătrân și nu le știi. Băi, e foame, mă? Care-i cu foamea? Care e responsabil la capitolul foame? Ai ceva la putidare? Pe oricum, pe ce pui mâna, nimica nu ierți. După ce cam stau o oră la un exercițiu, mai și zici că n-ai mâncare. Nu ți-o rog.
pula ta. Lasă-mă, dracului, că eu am stat 3 ore. Tu stai una, ești mai deștept ca mine de 3 ori. Așa, sor meu de căi. Ivane, ce-am făcut? Ține ecuații logaritmice când vii. Mâine. Zbracă-te, ia loc și te apuci și faci șiruri. Primele să se calculeze șirurile. Dă valori și înlocuiește, măcar să aibă idei. Aș fi gen 3, ori nu? Nu pot spune fac. Chestiunea este să nu disper de Politehnică, că e facultate foarte bună. Așa. Îți spun cum prefer. Prefer să vii când ești de la școală. Că eu orele mintim pe Elteaua până la 9-10. Când ești, sună-mă și hai. Bine, mulțumesc. Te pup. Nu. Ce să-i faci? Vă dați seama, de la profil de filologie n-a făcut matematică, se duce la Politehnică. Pe trebuie să o încurajezi, să ai singura soluție. Nu că sunt copii care abandonează. Ce să faci? Nu mai scriu o dată. Măi, Cătălin, nu-l mai scrie astăzi, dar îl faci mâine, dragul tati. Știi ceva? Ia ascultă. Te rog să nu o faci pe nebunul. De ce nu mi-ai zis din prima? Am vrut să mai fut odată și după Ia aia... uite în ochii mei. Te uite în ochii mei. Am știut să-l fac, dragul lui tata, când a apărut manualul de rezolvare a exercițiilor din manual. În primii ani de învățământ, așa curvește levitam pe exercițiul ăla, de ziceai că nu este adevărat. Tu, că azi ai dragi să nu-l faci, nu este nicio problemă. Data viitoare, vii și ți-l fac eu de model, ai înțeles? Să mai scot de aici, din Treștea. Sunt copii care au venit, m-au văzut și nu au mai venit. Și deja am dosarul ăsta nu mai în cap. Au venit. Au impresia că dacă mă văd pe mine odată, eu pot să învăț matematică numai cu una. Nu se poate, mă. Nu se poate. Să înveți matematică în copii, ți iau la rând că trebuie să le scot. Anca nu se știe dacă mai vine. Nu a venit de când? Din 15 aprilie, Antofii din 12 mai, Arcălean nu. Bolfă, ăsta nu vine din 12 februarie. David ăsta învață, Brățean învață. Lisa! Știți ceva? Eu am avut dacă îmi puneți așa datele problemei, vă și dau răspunsul. Am avut copil la clasa a 12-a, l-am luat de la nivelul clasei a 5-a și a tras un an de zile, de-ai zis că nu e adevărat. Și-a terminat primii 2 ani aici, s-a dus în Cluj și un copil foarte bun, cu medie de aproape medie generală 9 pe Politehnică. Deci dacă copilul este dispus să vrea să învețe, recuperează. Dacă ăla de a 12-a a putut să o iei de la a 5-a până la a 12-a, nu există ăsta de clasa 8-a să nu o iei de la, cu 2 materii în urmă. Imposibil. În timp, copilul se va reabilita, dar îmi trebuie și mie cel puțin un an să vin cu el, lecție de lecție să-mi vină, să-l scot din gașca în care este, că nu-mi place în ce gașcă de copii este, și să-l pun într-o altă gașcă de copii care învață. Deci asta încerc să fac, să-i și schimb ritmul de învățare, dar să-i schimb gașca de prieteni. Dumneavoastră veniți și îmi spuneți de copilul dumneavoastră, eu vis-a-vis de sistemul de învățământ spun așa,
mai ai noroc cu un copil când îl dai la școală, dacă ai norocul să nimerești peste un învățător care să-și facă treaba. Că tu să aibă o pornire bună. Care învățător își face treaba. Știu. E foarte Stai complicat. jos. Recomandările au fost bune, dar asta este problema, părerea mea, învățământul actual, pentru că nu neapărat acasă se face școala, ci la școală. Eu aș prefera să primească Școala se teme ca face. să le poată rezolva singur, să nu trebuiască să le rezolv eu. Eu știu și eu mă lovesc cu asta. Mie îmi convine de ce mă lovesc. Pentru că dacă nu s-ar lucra așa la școală, eu n-aș avea ce lucra acasă. Corect. Din punctul Deci, dumneavoastră din de punctul vedere. meu de vedere, datorită lor, eu am de lucru. Dacă n-ar fi ăștia, eu ce-aș lucra? Eu, sincer, de asta l-am trimis pe Bogdana dumneavoastră, că în prima săptămână de școală a primit o temă pentru acasă cu suma lui Gauss, în clasa 5-a. Și eu am făcut suma lui Gauss la clasa a 10-a. Păi da, dar el trebuia să meargă cu tema făcută, am rezolvat-o eu, a copiat-o în caiet și am zis, ridică 2 degete sus la școală, să-ți explice, doamna profesoară. Și nu s-a discutat suma lui Gauss. Auziți, în 80, am să mă ierte Dumnezeu 16 ani. Și de-abia am înțeles ce sale și puncte. Ca să pui și puncte la clasa a 5-a, te întreabă și ce urmează după puncte. Fie răspuns că urmează alte puncte. Dar totuși, de ce credeți că nu reușesc să învețe din școală, de la orele, de la clasă? Eu, ca să vorbesc de ce e așa, îmi urc paie în cap. Eu vorbesc foarte liber de ce e așa. Vă dau exemplu matematicii. Au 6500 de locuri anul întâi la Babeș economiști, au 40 de locuri la Babeș profesori de matematică. Cum pui tu, universitate multiculturală, cea mai bună din România, considerată Babeșul, 40 de profesori la matematică și 6500 la economice. Și tu ai județul Bistrița din 2200 de posturi, ai 600 de posturi, le umpli cu necalificați sau cu suplinitori de toate culorile pentru că nu ai ce pune. Mai mult de sfert, sunt cadre de care se roagă să rămână. Pensionari, un om la 70 de ani nu mai are să predee și suplinitori. Și e așa. Și tot sistemul de educație din România pornește de la lecția trebuie să fie pe tablă aia care e în planificare și în clasă aia care este în condică. Iar profesorul pe poziția mi-a făcut lecția la tablă. A scris, s-a înțeles, n-a înțeles. Este modul de abordare, eu trebuie să-mi parcurg programa. Nu toată lumea pricepe la fel. Nu poți să-i pui pe toți să priceapă la fel aceeași lecție. La mine vedeți 20 de copii, la 20 de lecții, luați-i la rând și știu ce face fiecare. Felix, citează modulul aici, simplifici Felix. Eu am fost un adept al lui Noica, mie foarte mult mi-a plăcut de la Noica ce am găsit în jurnalul filozofic al lui și vă spun la toți, visez o școală în care nimeni și nimic să nu se predea, să se scape de tirania profesoratului, cu majuscule, tirania profesoratului. Adică, să poți întreba orice unde nu știi, vin de la școală, au lucruri care nu le au clare, spune nu știu, treci la loc, ai 4. Ce e aia? Discutăm despre ceea ce pare a fi o bâlbâială în activitatea guvernului de tehnologie. Avere se luptă diversele femei din viața lui Cristi Borcea, că deja cred că le-am pierdut cu toții numărul. Să nu uităm că Borcea este unul dintre milionarii României. O să vedeți exact care este averea. Hai! Andrei Răcești. Amadeo! Amadeo! Hai!
Eu am ieșit din sistemul de stat că nu mai îmi rămânea timp de odihnă, pentru că veneam de la școală și era ciur de la ușă și atunci mi-a trebuit să mă lipsesc de ceva. O sistemul de învățământ din România cu ce să face la școală, că nu ești lăsat să îți faci treaba la școală, se fac numai hârtii, dacă se poate la clasa la care ești diriginte, să le faci portofoliu. Hârtie peste hârtie. Dacă s-ar putea și dublura de la hârtia igienică să o anexezi la portofoliu, ca să arate teancul mare. Există triada părinte, profesor, elev. În relația profesor-elev, copilul nu știe că nu și-a făcut treaba mama. În relația copil-părinte, copilul nu știe că nu și-a făcut treaba profesorul. În relația profesor-părinte, nu merge cum trebuie că nu-și face treaba elevul. Și uite, așa se zvârle pisica de la unul la altul. Și suntem în triadă. Rezultatul felului, deci felul cum arată copilul și copiii din toată țara este nimic altceva decât rezultanta muncii dascălului cu el la clasă. Rezultatul pe disciplină. Aia este. Așa se muncește. Așa dască, așa elevi. Asta îi. Vreau din mâine pe 5, bine? Da. PRS. Trebuie să stop erau mai veți. David, îl Tu știi? veni pe la proful gen la 6 dimineața sau luare din astea foarte... Ba, da. Și o dată s-a băgat, s-a aruncat caietul în foc. Ba, da. O venit la mine, ăsta venise după o noapte de chef, apare dimineața. Trag perdelele, îl pun dincolo, trește culcă cu mine. Opresc telefonul lui, opresc telefonul meu. Doamne, băiatul meu, dor. Pe la 2 dau drumul la telefon. Da, profesor! Băiatul meu! Da, băiatul tău i-ai dat 500.000 și 3 prezervative. Când a apărut seala, băiatul tău, hai bă, ce ți-l arăt. Mă chem pe masă, zic, hai juleți. Da? Care e treaba cu scaunul? Aripă, am o problemă în față, s-o albăstrit și trebuie să... S-a făcut tata matematică până nu s-o albăstrit coaiele. Cum stai anul ăsta? Mă, anul ăsta cu copiii stau chiar foarte bine. Am și copii care învață. Spre exemplu, el. Ăsta este dus în Germania, lucrează 3 luni, singur acasă, n-are unde să meargă. Bunicii are în groapă, nu are de să meargă decât la mine. Discotecile sunt închise că e ajunul Crăciunului. Dar ăsta nu e de discoteci. O lucrat toată vara, el e singurul copil din casă care și-a cumpărat un calculator ultra performant din bani munciți de el. Ăsta la altul, tata nu-i, mama îi da trebuie operată, bunica e cu gândul că aoleu moare fata, dar măsa operată de 3 ori se operează a 4-a oară. Ce să facă acasă? Că le vede pe alea două, că să vai, măcar aici uită, să ia cu matematică. Ălălalt să face profesor de matematică. Îl vezi, instalat cortul în pat, face ce vrea, învață. E bine. E bine? Da. Chiar bine. Da, mă, da. Nu mă aștept. Ce s-a zis? Eu spun Linda toată ziua, nu. Și cu Bogdan. Eu scolinda toată ziua. Mă am 3 motani, mă colindă tot satul, astăzi nu. Îți dau. Bine, am timp eu, mă, ceva, primesc cu colinda. Ăla au venit de la ea să învețe.
Exact. Două sper distanță. Da, bine. Astea le-am primit cadou. Ăsta, spre exemplu, a intrat primul pe Politehnică în 2003. A fost și pe la Viena o țărucă. Da, o fii atent ce scrie. Din 2003 până în 2011? Da, pe a fost 5 ani de facultate, post universitarul și 3 ani doctoratul. Da, fii atent. Da. Recunoștința acelui care mi-a arătat că pot fi mai bun decât credeam. Da, bun. Ăsta la altul ce-i conducătorul? Academician profesor. Din promoția lui ăștia spate cu doctoratul. Dar asta pe călare. I-am călărit cum o trebuie. Călărești la timp, nu-i lași în pace. Cât ia în mână, freacă-i. Mai bine să se bucure pe urmă. Fără, formează-le bază. Ăsta face matematică în pijama. Vine primul, pleacă ultimul. Când se adunică la 1 noapte. O zi, că pleacă și bună dimineața. Când vine spune bună dimineața, când pleacă tot bună dimineața. Hai să vezi ce aici. Ăsta se numește Crăciun, băiatul. Aia mi este toată mâncarea, nu mi-am făcut nimic, că am primit-o de la copii. Și de Crăciun am temă de casă să ard toate cartoanele. Și țin plin cu cartoane ca să pară că se elev. Că altă dată Crăciun era plin de elevi. Da. Aici nu-mi place. Da. Și spun de ce. Las minus în față. Minus dă plus. Și asta derivat în raport cu x, 2x. Ultima dată se derivează ce din exterior. Adevăratul secret care a fost? Câteodată și eu mă întreb asta. Câteodată eu mă întreb care a fost secretul de eu am putut putea vine cu tine. Da, și vrei, și uite, ți-o spun după atâția ani. Ți-o spun după 12 ani. Că nu erai convențional deloc. Nu. Și asta, dar un altul mai important. Am putut fi prieteni. Dar un altul mai important. Decât ăsta? Da. Să fim prieteni? Da. Cel mai important. Te-am primit cu gașca de prieteni. Deci ți-am avut în mână toată gașca de prieteni și dacă ai încercat să-mi spui altfel, am întrebat pe Brendea separat, am întrebat pe Roșu separat, nu le-ai spus la ea, vezi că mă te duci la ăla, spune-mi altfel de mine, eu am știut orice faci. Dar eu știam că tu te-ai răsturnat cu mașina, că au vrut să vă bată ciobanii, că ați omorât oile, că ați stat la hotel, că ați fugit a doua zi, că n-ați putut fugi noaptea. Astea le-am știut. Pe ce aveam, mă duce să-i spun la măta să-ți înceapă muzicuța în cap? Și atunci pentru mine ai fost un copil în pielea goală și te-am tratat ca pe propriul copil. Și nu te-am certat. Aici a fost toată problema. Hai mă, care îmi dă sfânt. Doamna Rusu! Hai, bonjour, salut! Alo, da. Eu? După mâncare la Crei. Tu ce faci? Mă dau îngheța bocnă, e bine. Bun. Și asta la alta ce? Asta e gheață? Flământ. Da, e bun. Total. Nu, 17,70.
E acasă. Dacă m-am născut la Brăila și nu m-am despărțit, Dobrogea, Dunărea din Dobrogea, eu sunt foarte îndrăgostit de Dunăre. Stai că-ți spun una frumoasă de acasă. Asta e frumos, vin cu barca de mai. Dă pâinea încoace. 5 minute m-a lăsat să mănânc. Mă, mai ai mâncare de asta? Dar de ce? Mi-e foame. Nu vă mai aduc. Poate numai mai târziu. Bă, mie îmi place. Poți să te uiți de dată, dacă nu poți să schimbi munca pe care ți-o alegi. Mă, mie îmi place ce fac. Știi ceva? Mie îmi place ce fac cu voi. Dacă voi credeți că ce vă spun este minciună, puteți să spuneți. Du-te dracului că minți. Mai încolo. Hai, trece aici. Ție trebuie să pleci. În stânga rădăcinii semn contrar coeficientului X, minus plus. Mie trebuie să stai. În ritmul cum înveți, o să-ți iei bacul la celelalte materii, matematica stai un an acasă, vii învăța și dai matematica în următor. Dacă tot așa îmi spui de câte ori vii că pleci, nu pleci, stai. Eu nu pot învăța în locul tău. Ieri te-ai scutit că-i sorta în perfuzie. Astăzi pleci pentru care motiv pleci? Nu am niște treburi de făcut acasă. Care sale? Trebuie să... Laptopul. Dai examen din laptop? Hello. Ei, Sorine, salut! Uitați copii, doctor în calculatoare, termină cu doctorat facultatea, gata. Domnul viitor doctor a făcut ceva experiență pe la Franța, pe la Lille de France și a putut face doctoratul și pe acolo, dar n-a vrut decât în Românica. Și îl rog să vă explice ce însemnează să faci performanță pe domeniu. Toată lumea care e aici vrea ceva real mai departe sau... Da. Nu știu cât de mult vă doriți să stați în România sau să plecați. Să pleca într-un oraș fain din Europa, cam peste tot, cam oriunde unde vrei tu. Dar pe lângă Erasmus, nu știu, este o bursă Da Vinci. Bineînțeles că se leagă totul de rezultate. Nu înseamnă școală, ziua, școală, noaptea și să nu mai faci nimic altceva. Nu are nicio legătură. Trebuie numai să nu o lași să treacă așa pe lângă tine. Ce probleme ai făcut? Telecom. Electronică, telecomunicații și IT, la Poli. Bun. Și folosești absolut ce fă în facultate? În niciun caz. N-am scris o integrală de 10 ani și nici nu cred că o să am ocazia să scriu în următorii 10. Nu știu dacă nu se schimbă cumva profesia drastic. Dar faptul că le-am învățat pe toate, mi-a dat structura.
În România, și cred că în lume, nu în România, se îngroașă rândul copiilor care nu învață de unul singur. Numai dacă le lași baltă și te așezi lângă el și înveți cu el cot la cot, învață. Tata sau mama strigă la copil de dimineață până seara, ca și clopoțelul de la biserică, de la domnița Balașote, și învață. Ai învățat? Învață. Puțini părinți sunt. Hai să învățăm de cartea, de caietul, ia să văd asta știu, asta nu știu, să, măcar să schițeze că ești acolo lângă lecția lui. Copiii foarte buni nu-i mobilizează să recupereze pe vacanțe, spunând, ăla nu învață, nu învăț nici eu. Dacă ăla nu învață, eu de ce să învăț? Da, domnul profesor, m-ați gândit cumva că, de exemplu, poate nu asta e problema. Ei nu vor să iau un exemplu pe cineva mai bun. Știu că, învățându-mă și așa, v-ați găsit o oportunitate că vă găsiți pe cineva care să motiveze pe alții. Dar faptul că ziceți că eu îi demoralizez pe alții, nu cred că, nu știu, chiar... Deci nu mai le ești un exemplu pentru a învăța, nu-i demoralizezi. Cel mai bun, deja nu mai motivezi să mai învețe, nevăzându-te învățând continuu. Dar nu, ei, ca să învăț continuu, nu trebuie să le arăt lor că învăț. Nu trebuie să o fac public faptul că învăț continuu sau... Sorin, vezi, uite o altă problemă în care el o ridică. Că nu este suficient să-l vadă alții pe el că învață. Diferența între el și generația ta, știi care este? El nu-l pot pune în concurență decât numai cu mine. Pe tine, în generația ta, câți copii erau foarte buni? Erau mai mulți. Întotdeauna, de la an la an, am avut copii pe care să așez câțiva un nucleu și care să fie în competiție ei cu ei. În ultimii 5 ani, eu așa ceva nu mai îmi iese. Pe copiii voștri, cine o să-i înveți, mă, dacă voi nu vă duceți, vă faceți profesor? Tu că ești nemuritor. Bravo! Uite cine mă respectă, vedeți? Știam că vine ea. Asta nu mai vedeți. Vedeți? Știe respectul maxim. Eu să beau aia, pai de capul tău. Serios, tu la ce faci? Ăsta? Ai apa de la Brăila. Auzi? E scorbaș. Era să zic ceva, dar era prea nașpa. Hai să curei sub pat biciul ăsta aici. E mai trebuie că tu fii cu puf roz. Ba, până mai fascinat proful decât măța. Nu mai intră proful după aia. Da, mă, nu ne audem, că zici ce vrei tu. Care făceai de mâncare? I-am făcut de scout. Nu, mersi, găsești ceva stricat. Nu mă stricat. Du-te, mă! Am venit de la tine. Domnișoara Chiusan, te taxezați? Cred că n-am. Am bani, n-am, nu știu. Deci o luăm pe 3 metri. Bine. Pa. Pa. Andreas, tu ești regretatul de ieri. Ce mi-ai spus că mi-aduce azi? Zacuscă? Pune aici zacuscă. Azi lucrez pe zacuscă. Na, uite. Astăzi lucrez pe un borcan de zacuscă. Meargă la finanțe să le impoziteze. Man, unde te-ai hotărât până la urmă? La ce facultate? Vorbim în particular. De ce? Secret de stat? Da. Bine. România sau afară ei? Povestim, îmi zic. Variantă de-a mea sau de-a ta? E varianta mea. Vă spun că pentru mine faptul de a face șmotru și a face ceea ce vedeți că fac acum cu voi, că vin 3 zile Paștele, mâncăm și ne bălegăm, fix zero. Prefer să mă urc în mașină și să mă plimb pe stradă de Paști și să mă găsesc cu foștii elevi care să-i văd că îmi fac cu mâna, decât să stau să fac șmotru. E altceva.
O să puteți asta înțelege doar atunci când și voi vă veți alege meserii care să vă ofere satisfacție, pentru că toate matrapasnicurile care le vedeți în România, pe televizor, toate porcăriile care le vedeți și reportaje cu câte aiureli se întâmplă în țară, să știți că pornesc de la un singur lucru. Vă garantez că cei care fac matrapasnicuri la locurile de muncă sunt oameni cărora acele locuri de muncă nu le oferă satisfacție. Un om care își iubește meseria, credeți-mă că nu face compromisuri în meserie. Unii dintre voi aia care sunteți a 12 ani, ca să nu ajungeți ca cei din televizor, puneți mâna și alegeți-vă profesiile care se pliază pe voi și vă dă satisfacție maximă. Dar ciudat este că sunteți a 12 și nu știți ce vreți să vă faceți. Și după 12 ani de travaliu în școală, nu ați reușit nici măcar să știți ceea ce se pliază pe voi. Ok, vreau să vă ajută și un an trecut unde? În Anglia, la facultate. Și cine a fost? Prietenul meu a făcut și eram rezolvat să facă un tur la facultății. Ce șansă ai? Ești fermis? Trebuie să ai examen de engleză și bacul peste 9. Bine, am să fac. Nu sunt sigur unde vreau să mă duc. Și am zis că decât să mă duc și să încep să mă las, să pierd timp, mai bine stau și mă decid și după aia merg la Sigur. Asta ne mai gândim. Bine, am mai vorbim de tema asta. Pe tema asta mai vorbim, dar pe tema asta am că urechea noastră. Asta, hai, asta e tema politică. Și după ce facem un anunț, am mai pus încheiere. Hai să destul. Vedem. Bine, dar nu. Dacă vrei să faci așa, atunci rugăm un desmă. Bine? Ok. Cam mai avut ca tine. Deci, ca tine este 3 sferturi. Deci 90% e ca tine, 10% vreau ca mine. Și varianta, și îți dau eu banii de scriere. Bine? Ok. Și pe urmă te ajut eu și un serviciu. Asta, vedem noi. Rugămintea este un singur lucru. E bine ce vrei. 90% e foarte, nu, 99% e bine. Dar 1% faci numai ca mine. 99% faci ca tine, 1% faci ca mine pe banii mei. Bine? Bine, mai vorbim oricum. Bă, prof are glugi, ești nebun, nu-i în pantalon de stop. Tu ai văzut ce slim e cămașa? Bă, prof, pe cine vrei să aghiți cu ținuta aia secția ta? Pisica dimineața când mă trezești, că să urcă pe mine, că să-i dau de mâncare. Dar ce cămașă slim fit ai? Ce cămașă? Da. Pușcă pe... Cum am bă? Cămașă de care? Slim fit. Slim fit? Ce ai? Că se așa strângă pe burtă. Dar asta e singura care nu o calc. Să întinde el. Asta e singura care... Băi, când glumiți, foarte bine. Da, puneți mâna și lucrați. Facem aici niște calcule, profu. Să știi că pentru mine cea mai mare sărbătoare nu e Paștele. Și nici intratul vostru în facultate nu e sărbătoare. Pentru mine este sărbătoare când aveți prima tură de examene, a doua tură de examene și vă laudă profesorul și vă întreabă de la cine ați luat ore de matematică. Și primiți note mari și când primiți o carte de disciplină tehnică, știți să o luați dintr-o copertă, dintr-o doscă, într-alta doscă și să o parcurgeți și să obțineți notă mare. Și că ați învățat un fel, ați deprins de la mine un mod de a învăța logic la o disciplină tehnică. Profu. Unde-l pun? Pe lunac. Da, bagă-l în aragaz. În aragaz. Da. Care? Aragazul din dreapta. Acolo și la alt. Care au venit?
Ia a venit proful. Care eu? Moldovan, am venit să aduc bani. Andreas. Da, da. Dar nu stai la ore. Nu pot. Andreas, o cafea bei? O cafea, da, prof. Ai văzut cum l-am prins? Ivan, e unul. Frate Ivan, ce faci? Bine. Raul Servus. Așa. Fratele David, bine? Da. Cum ți se pare ce a spus? Poftim? Cum ți se pare ce a spus? Că stă un an să gândească. Păi, în situația lui mi se pare o decizie bună. De ce? Pentru că dacă nu are îndrumare, asta e cea mai bună decizie. Ori îndrumare de la dumneavoastră, că dumneavoastră vă ascultă mai multe ori. Păi, eu, punctul meu de vedere este să facă ce vrea el. 99%. 1% să facă ce îi spun eu, adică să mă lase să răspund la Politehnică aici. Și din toamnă, când vede că toată lumea merge la școală, el duce acasă. Altă soluție nu. Și când o să vadă că mai sunt copii mai buni decât el și se duc aici, o să iei cu trupa cu aia. Salut, Ce a dus David? Ce faci, David? nu pe bine. David, bate-mi palma. 99% ca tine și 1%. Ai spus 1%. 99% ca tine. Și 1% ca mine. De acord? Bate-mi palma așa. Vrei așa? Vedem, nu. Bun, e bun. Dacă zici vedem, aia înseamnă că o să-l asculți. Scuze. Bă, dacă dai fac asta, x la n, se lângă 1 plus x. Da. Știi că am nici ceva ce nu înțeles? În față cu oraș, mergi, nu știu, la și poți să transferi. Da, da, e mai bine așa. Nu ai stat unde duceam și... Oricum am timp să fac, adică am timp liber mult, pentru că să mă ocup de alte chestii. Dacă te rupte tot, știi cum zicea? Cum zicea? Dirigul. Dacă vrea mai exact. Și unii vei și tu azi, când eram în plan B, că dacă te lenevești, să crește liceu. Exact așa și cu școală și cu chestii. Părerea. Da. Bun. Trebuie să discontinui asta cu dezvoltăm. Hai, vino.
Hai noroc. Ce v-a spus el? Ce ți-a spus el? Ia de la 9,50 în sus. Și așa. Dă și mie subiectul, să mă uit dacă dă subiectul știu ce-ți spune. Nu cred că era Dabu acolo. Că era pe R, nu era pe el. N-are importanță. N-are importanță. Deci dacă iei două numele, negativ, pozitiv, care este? Chiar o frumos, du-te. Dă-l jos, mă scoate din sărite. Îți la fel? Da. Stai să vedem. Asta era. Care? Ați la subiectul 2, 1C. Se consideră funcția, arătați f derivat este pozitivă, că f derivat este pozitivă pe ăsta și atunci funcția ia valori de la minus 1 la 1. Da. Și în 0 e valoarea 0. Funcția asta are graficul y egal cu minus 1, y egal cu 1, ea trebuie să fie ceva de genul ăsta. Îi făcea și derivata a doua și vedeți că avea 0 punct de inflexiune. Atât aveți de scris. Deci numai asta. Asta a fost cel mai greu din tot. Interpretarea asta, atât ați avut. Arătați că este 0, asta era ușoară de sfăceați. Îi făceați M-ul lui AB, YB minus YA pe XB minus XA. Da, și se tot reduc. Și se tot reduc și tot aflația aia. Era ușoară asta. Și am scris la soluție că au numere complexe. Dar nu, că trebuie peste R, nu peste C. Nu, am greșit. Asta a fost foarte ușoară. Asta a fost foarte ușoară, să știți. Acum vă pot spune vouă. Pascal are un citat celebru. Adică îți vă două citate. Prim. Ascensiunile în matematică sunt destul de cunoscute. Dacă nu ești obsedat de locul unde vrei să ajungi și ești în stare să savurezi tot ceea ce întâlnești pe parcurs. Iar pentru că urmați drumul facultății, eu îmi închei ora de matematică cu voi, citându-l tot pe Pascal, care spunea, nu sunt un specialist în matematici, ci un îndrăgostit, un nefericit îndrăgostit, de cea mai frumoasă dintre științe. Iar când am terminat facultatea, am terminat-o cu un citat din Kant, spunându-ne deasupra mea cerul înserat, și legea morală a lumii. Cu asta vă urez eu să vă începeți voi facultatea și tot pe asta să o terminați. Iar în meseriile voastre, ăsta să vă fie de bază. Să fiți nefericiți îndrăgostiți de ceea ce veți face. Adică să vă placă ceea ce faceți în meseriile voastre.
Chiabos. 1. Beton. Proful să te ajute și cu geoproful să te ajute și cu facultatea să fie tot ok. Ai văzut pe Chira și peste Bă, da, dar aș putea să mă duc în Anglia, știi? Pe poți să te duci în Anglia după. Ce? Greu să renunți, greu să mergi la un master în Anglia. Are rost să mai fac un an de facultate? Normal că are rost, că poate nu te duci în Anglia. Cât se schimbă într-un an, Daliu? Tu vezi că de anul viitor când te duci, cum iese din UE, o să mai fie la fel taxele. Știu asta. Numai acum, când mă duc eu, o să la fel taxele, după aia se schimbă. Hai, mă, mâncați ce faci asta. Da. Calculează normal și vă puneți Nutella la fiecare linguriță. Calculez cam celălalt ar fi minimă posibilă de pe stradă. 830. Dacă iau 9, mă declar mulțumit. Imediat. Da. Ți mulțumesc că poți să mă bine. Bă, da, dar nici nu am putut să... Nu, cu româna știi că am scăzut standardele. Mate și info? Păi la info, eu mă aștept la notă mare și la mate destul de mare. Nu zicem că e 10 la amândouă. 10 la amândouă, nu. Nu e 10. Hai să mă am așteptat și mai este o oră și 10 minute. Eu oră 20. Nu te-am făcut o oră și 20. Lasă, bă, că o să fie bine. Ba nu. Cum mergem pe unități de învățământ? E așa. Stai, că nu e bine. Finale alfabetic. Da, la B. Borfăianos. B, U. Buhai. Unde-te la Buhai de rândă? Guricea. 9 la română. 850 la mate, 8 9 la română. Bine, bă! Bine, bă! Bravo. Hai de cap. Bine. 9 la română. Ce mediam? Stai că scos 10 mediam. Pune pe ce la monitor să vadă. Hai de bine. Pune pe ce la monitor. Să vadă media, direct. Hai să vedem. Mai departe, SEO, nu? La... Da, IG. Guguleț. Guguleț. Ignătuș. 9, 4, 45, 10. Hai, bă, merg în Anglia, bă! Bine, bă! Hai, bă, ce bine! Hai, bă! Am știut că o să fie bine, bă! Hai, ce bine! Cine ăștia la 9 la română? Da, bă! Da, bă! Hai, bă! Uite la Diana, la Diana, bă! Diana, uite la Diana. Doamne, bă! 10 fix la info, ești nebun. 9, 45 la mate și 9 la română. Păi nu mai ai greșit la mate. Nu mai ai greșit la mate. Merg în Anglia, bă! Hai de capul meu! Hai, da, un pic. Stai că e... David, mă. La... Mai sus, că e Mihoț primul. Eu, păi eu știu, Teodor, cap de... Man, 6,25 la română, 7,80, 9,90 la info. Hai, dracule, Cât bine, bă! Cât am media? 7,98? Da. Aproape eu. Bă, bravo! Hai, bă, că e bine, bă, că n-ai învățat la... N-ai învățat la română. Nu. Hai de pula mea. Bine, bă, 9,90 la info. Bă, mersi, bă. Ce zici? Acum la Diana, să vedem dacă mă duc singur sau nu. Vreau să mă uit încă o dată la mine, vreau să mă uit... Stai, Budnariu. Rubuleric, 90. 961. Țărani, 935. 958. 985 la infonile ăștia. E, mă. Unde era numele? Bă, Hai de cap. Bă, eu mă cât am la mate. Alea 780 sau ceva. La mate? Nu, alea. Ba, uite, 780. La mate, bă, mi se pare că mi-a dat cam puțin. Bă, Bă, mă gândesc să depun contestație. Dacă crezi că acela... Și la română 6,25. Dar nu îți ajunge, dacă n-ai făcut subiectul 3, la 6,25. Da, un pișat. Bă, la mate aș depune contestație. Mi se pare că mi-a dat cam puțin. Caută la gât. Și la gât. A fost pe la gât. 8, 20, 80, 9, 75. Bă, v-ați gândit, bă, n-ați ascultat așa. Ia să și eu. Să lăgeam. Deci n-am zis că o să iau acum.
Că acum voi nu aș zice să... Care de bă, că e pitriz, bă, că știu și eu cum e să-ți spună beți în roată părinți, să știi. Păi și eu așa, bă. Că și-am avut părinți că vrea să mai vină cu fratele. Peste nu duc. De ce cauți avut? Am spus așa, desigur că nici măcar mi-ați luat în calcul posibilitatea asta. Deci cum ai putut să... Mergeam 25, 20. Bravo. Ce-a zis cu Igborul? Du. Bă, David, că bine, bă, dar cum să fii supărat? Nu supărat, bă, dar... Dar mergem la contestații, vin eu cu tine și mergem la 4 la contestații. 4 la mână, 3 la bio. Why? Eu nu aș să înseamnă nu ce mai mult să bag. Nici dovadă de grila aia, mă, că de grila aia din 8 am avut 90. Eu nu știu în grila aia. Bă, și Luigi. 6, 95, Părinții ce au zis de rezultatele tale? A mea a fost foarte surprins că am luat bacul. Foarte Dar ce tu? Nu am început să plâng la telefon, sărac. Cum adică surprins că tu ți-ai luat bacul? Dar ce, tu erai copil de plântit bacul? Doamne! Ei n-au încredere în mine și... Nu au încredere în tine. Dar de ce să nu aibă încredere în tine? Mai iau numai pe tine. Bine că am eu încredere în tine. Ma că nu, a fost dezamăgitor rezultatul la mate. Am luat 7,80. Eu mi-am calculat că ar trebui să-mi dea minim 8,70. Păi faci contestație, nu se pune problema că să faci o contestație, că se corectează în altă parte. M-am scos și nu poți să stea mai puțin. Dar ai fost, ai depus contestație. Nu, la 4 acum începe... Da, dragul tati, tu te-ai liniștit că nu ai de pierdut, ai de câștigat. Peste 40.000 de candidați, dintr-un total de 130.000, au ocupat bacul, iar în unele Exact ce am spus. rata de promovare a fost 0. Există însă speranță. La nivel național, procentul celor care au promovat a fost puțin mai mare față de anul trecut, 66,7%, iar 56 de elevi au obținut media 10. Cele mai multe medii de 10 s-au înregistrat în capitală, iar județul fruntaș la promovare a fost Clujul. Deci eu am spus bine când am spus pe tablă, vă fac un calcul. Deci nu m-am înșelat când am spus. Și fac calcul pe tablă. Statistica mi este clară. 45 de minute s-au înscris. $40.000 au căzut bacul. $90.000 promovați. Cifra dată de televizor este o cifră falsă. Au spus că promovarea este de 66%. Nu este adevărat. Eu nu deschid televizorul, că mă enervez să deschid televizorul. Deja m-am scos de sărite. Uite-te cum minte o țară întreagă. Deci nu cum minte o țară întreagă. Uite-te cum prostește o țară întreagă. Ai un cerc. Ăsta reprezintă 175.000. Populația școlară a României. Sfertul de aici 45.000 renunță. Nu se înscriu. Cercul ăsta devine mai mic. Cercul ăsta devine mai mic. Vine 3 sferturi iar ea dintre ăsta la altă. Cercul ăsta devine de 130.000. Din 130.000, da? 40.000 a câta parte îți reprezintă? Cam a treia parte. 40.000, cam a treia parte. Facem stema de Mercedes. A treia parte de aici, a treia parte de aici și vi fac pe ăștia verzi care se uită că e scopacii înfloriți. 90.000 fericiți că-s verzi. Luat bacul. Bun, 90.000 o luat bacul. Din câți o luat bacul?
Din 130.000 sau din ăștia 140, din 175 care au terminat? Pe din 175.000. Păi eu aici mă raportez. Asta e generația care a terminat. Nu mă raportez la ăștia. Ăștia unde-i bagi? Nicăieri? Păi nu dai procentul de 90.000 colo din ăștia. Ăștia unde îi pui? Pe ăștia care doar în cur de școală, că nici măcar nu s-au dus să-și dea bacul. Că ți-au luat 90.000 bacalaureatul, din câți? Din câți ți-au terminat? Câți ți-au terminat? Ți-au terminat 175.000. Din 175.000 ți-au luat bacul 90.000. Tăiem 3 zerouri. Din 175.000, din 175 ți-o lua bacul 90. Câte grupe de 25 avem aici? 7 grupe de 25. Deci, din 7 grupe de 25 și-o lua bacul 90. În loc să zic la 100, din câte vreau? 4 grupe de 25. Și-o lua bacul X. Și-s direct proporționale. Vine 7 ori 25 pe 4 ori 25, 90 pe X. 25 cu 25, 7 pe 4, egal cu 9 pe X. Rezultă X egal 9 ori 4, 36, împărțim la 7. 5 ori, 7 ori 5, 35, în 10 odată. Virgulă, 7 în 30 de 4 ori. Procentul de promovare al bacalaureatului, procent de promovare aici, este de 51,4%. Atât. Am luat 30. Asta. Ce mai am de luat? Nimica. Acolo am închis. Sufletul mai ce dobriță. Mergem. Misiune îndeplinită pe anul ăsta școala. Acum aveau eu vacanță. Toată lumea, încă suntem în 20 iulie. Mi-am adus aminte de deal. Lăsați 625. Crăciun fericit.
O, ce plăcere! Haideți, intrați. O, să nu. Haideți. Haideți. Salut, bine. O, ce bine. Se vede mai ea. Și avem întâmpină ca de obicei. Ia? Ia o poză, mă trebuie ales. Seara, dragă. Ce faceți? Tofu, am un cadou pentru tine. Ce? O, lucrarea ta de doctorat, îți mulțumesc! Pentru toți anii ce au trecut, pentru cearta și înțelegerea ta, pentru zilele lungi și nopțile dificile, pentru cuvintele frumoase și pentru vorbele apăsate, pentru liniștea și vacarul din jurul tău, toate așa la diametral opuse, pentru îndrăjirea de a nu renunța niciodată în momentele grele, pentru curajul de a face întotdeauna lucrurile diferite, pentru fiecare pagină tăiată în diagonală, de jos în sus, pentru statutul tău părintesc și pentru nebunia ta, Lucie, pentru toate astea îți mulțumesc și îți dedichez a mea, urându-ți să ai ocazia să atingi cât mai mult și mai cu darul tău. Îți mulțumesc! Și ce? Te iubesc. Tofu, să vedem cu bine. Dește, Paul. Bine. Din până jos. Nu, pe domn, nu? Asta de prost și hai după anul, nu-ți faci niște materii pentru examen. Ok, nu știu dacă o să am nevoie, chiar mă descurc destul de bine. Eu așa cred. Și profesoara mi-a spus că stau bine cu matematica. Mi-a spus că stau foarte bine. Da, ce faci cu mine, cum vreau eu? Păi da. După ce o să faci cu mine cum vreau eu, atunci o să spună profesoara că stai de 10. Deocamdată stai că mai bine dictanți. La vedem. Salvator cu bine. Vă aștept. Mulțumesc. Dobroge, pământ cu flori, Dobroge, porți la sânul tău popori, of. Fiecare sat e o floare, mândră și mirositoare. Cine pe aici se petrece, nu-i mai vine să mai plece Dobrogei. Dobroge